Momentul de intrare a lui Hristos în Ierusalim a fost profețit cu mii de ani înainte, și anume că El va intra în Ierusalim pe un mânz de măgar și toată lumea vor striga, Osana, fie adusă glorie lui Hristos, fiindcă El este împăratul peste Israel. Oamenii așteptau de acum încolo că Hristos va domni peste ei și va fi pace, liniște, îndelungă răbdare în mijlocul poporului și va domina doar dragostea și atunci va fi salvarea întregii lumi și de acum încolo ei nu vor face nimic decât ceea ce le spune Hristos. Dar ceea ce s-a întâmplat a fost culmea, că fariseii, preoții cei mai de seamă, oamenii care erau religioși, care trebuiau să știe în detalii cum va intra Hristos, cine este Hristos, că este Fiul lui Dumnezeu. Ei au spus, uite ce se întâmplă. Ei au început să-L urmeze pe Hristos. Astăzi este ziua 141 și am citit din 1 Samuel, capitolul 8, versetul 1, până la capitolul 10, versetul 8. Am citit din Ioan, capitolul 12, versetul 12 până la 36 și am citit din Psalmi, capitolul 65, versetul 1 la 13. Astăzi, în Psalmi, David spune că atunci când noi suntem plini de păcat, Dumnezeu este credincios și drept și în neprihănirea sa El alege să ne ierte. El găsește căi pentru iertare pentru fiecare dintre noi. Și noi trebuie să fim credincioși, fiindcă spune împăratul David că Dumnezeu este credul și ne ascultă toate rugăciunile noastre. Numai noi trebuie să venim, să începem comunicarea cu El și să-i spunem totul ce avem pe inimă. Câteodată avem niște dureri adânc în sufletul nostru și noi nu le spunem nimănui. Dar Dumnezeu este la ușa ta acolo și bate. Și dacă tu deschizi ușa ta, El va intra și tu vei putea să-i spui totul ce ai tu pe inimă. Și astfel El îți va aduce încredințare, îți va aduce o eliberare de diferite lanțuri, diferite legături ale lumii acestea care te presează și nu poți trăi liber în lumea aceasta. Astăzi Hristos ne îndeamnă pe fiecare dintre noi și spune, bucurați-vă de lumina care a fost adusă în lume. Că odată ce ați cunoscut lumina, voi puteți trăi în lumină și puteți vedea lucrurile care sunt adevărate și neadevărate în lumea aceasta. Spune că pentru aceasta am venit în lume, ca să deschid ochii celor care nu văd, și a venit în lume ca să dau urechi celor care nu aud. Astfel, dacă tu o să încerci să asculți ce spune cuvântul lui Dumnezeu, atunci El o să deschidă urechile tale. Dacă tu o să încerci să privești cuvântul lui Dumnezeu, El o să deschidă ochii tăi ca să vezi ce vrea Dumnezeu de la tine, ce vrea Creatorul nostru. Și în momentul când te vei întâlni cu El, El îți va spune, rob bun și credincios, ți-ai împlinit bine lucrarea ta, și de acum încolo tu vei fi împreună cu mine. Hristos le spunea ucenicilor, nu vă îngrijorați de mine, că a sosit ceasul când Fiul omului trebuie să fie dat pe mâna judecătorului. Să fie dat ca să fie judecat și să fie jertfit pentru păcatele noastre. Și după cum preotul cel mai de seamă deja a profețit că Hristos va muri pentru păcatele întregii omeniri. Și de acum încolo spune că să vă bucurați, îi le spunea ucenicilor ca să se bucure pentru timpul puțin care îl avea să-l mai petreacă cu Hristos. Căci încă puțin și El nu va mai fi în lumea aceasta. De aceea noi, după înălțarea lui Hristos, spune că El ne-a trimis un mângâitor. Și avem cuvântul Lui, avem istoria Lui, avem relatarea pe paginile Sfintelor Scripturi cum Hristos a trăit în relația adevărată cu Dumnezeu. Și tot așa și ucenicii, cum au trăit în relația adevărată cu Hristos și au călcat pe urmele lui Hristos. Și Hristos spune astăzi în textul că oricine calcă pe urmele mele și face în tocmai cum am trăit eu, spune că el va fi în împărăția lui Dumnezeu. El va avea parte de veșnicie. Dar oricine nu va căuta adevărul și nu va umbla să îndeplinească ceea ce am îndeplinit eu. Spune că eu nu-L voi cunoaște în fața Tatălui și El va fi judecat după faptele Lui. Dar știm că legea care a fost dată prin Moise nu putea fi împlinită de om, în afară de Hristos.
Hristos a fost unicul care a împlinit toată legea și astfel a demonstrat întregii omeniri, întregii istorii, tuturor împăraților, că El este Dumnezeu. Numai Dumnezeu a putut să împlinească cuvintele Lui. Și astfel ne îndeamnă fiecare dintre noi, ca să avem o credință în Hristos și ne-a arătat în detalii cum să călcăm pe urmele Lui. Dacă vei merge în Scripturi, vei vedea cum să faci lucrul acesta. Astăzi, pentru prima dată, poporul Israel a cerut un împărat peste Israel ca să conducă peste poporul Israel. După cum știți, Samuel era totodată și preotul cel mai de seamă, era și judecător peste Israel și poporul a început să strige: Samuele, ești înaintat în vârstă și copiii tăi nu sunt demni de ca să îți ia postura ta de lucru. Și Samuel s-a rugat lui Dumnezeu ce să facă cu poporul, că cei cer un împărat ca și celelalte popoare, vor să aibă un împărat. Și Dumnezeu i-a spus, i-a dat voie ca Samuel să le dea voie să aibă un împărat peste el. Ce interesant că împăratul nu l-a alegea oamenii, împăratul era ales de Dumnezeu. Și i-a spus în detalii cine va veni, cum va veni și ce se va întâmpla lui Samuel. Și el trebuia doar să-și facă rutina sa în fiecare zi și însuși omul care a fost prorocit că va veni și va fi împărat, acela va fi. Și într-o zi s-a întâmplat că Saul, unul din seminția lui Benjamin, cea mai mică seminție care era din toate semințiile, Dumnezeu l-a ales pe Saul ca să fie împărat peste Israel. El încă nu știa lucrul acesta. El era în drum spre casa sa și s-a întâmplat că măgarii au fugit și nu știau cum să ajungă acasă, fiindcă măgarii știau cum să ajungă acasă. Și în drum au ajuns în oraș unde trăia Samuel și slujnicul lui știa că Samuel este un om al lui Dumnezeu și va putea spune unii să meargă. Și când a ajuns în orașul acela, s-a întâlnit cu Samuel și Samuel i-a spus lui Saul întocmai ce se va întâmpla cu el. Și anume că el va deveni împărat peste Israel și cum se va întâmpla lucrul acesta. În momentul când vei ajunge acasă, spune că vei fi întâmpinat cu diferite cântări, alăute și spune Duhul Sfânt va veni peste tine și de acum încolo nu vei mai fi același. Să ne ajute Dumnezeu să-L cunoaștem, ca de acum încolo să nu mai fim și noi aceiași. Dumnezeu să ne ajute și vă doresc o zi bună. Stați alături!